Codrule cu frunză lată, ți-o bătut-o bruma toată. Tot așa mi-o bătut mie. Au mândro. Ani din copilărie, sărac, cinerețea mea, mă, nu știu ce-am făcut cu ea, mă, că la târg nu am vândut-o. Au mândro. Nici la crâșmă n-am băut-o. Dar-și pucea să mai apucă, mă, anei cineri de mult, mă, nu i-aș da pe lumea toată. Au mândro. Să mai fiu ce-a fost odată, dar cu anii nu ce joși, măi, au mândro. Prea ei nu poți să-i întorci, Chică galbenă, dorul tău mă leagănă. Mândră chică galbenă, dorul tău mă leagănă. Și mă leagănă frumos, să nu-ți cad în leagăn jos.
legăna, cum se leagă iarba. Legăna m-aș legăna, cum se leagă iarba. Când o taie nor de ploaie dorule, și-o adună în vreme bună. Drag minana până țana, țucui ochii și sprânceana. Drag minana până țana, țucui ochii și sprânceana. Și cercelul din ureche la mea mândră, și gura când i-o fi sete. Hai, mândruțo, pe sărat, când lumina este în sat. Hai, mândruțo, pe sărat, când lumina este în sat. Că-și eu, mândruța mea-am să te aștept, cu dorul aprins în piept. Că-și eu, mândruța mea-am să te aștept, cu dorul aprins în piept. Foarte frumoase piese. Le mărturisesc că Doina, care ai cântat-o acum, cea cu Codru, pentru mine a fost o primă audiție. Îmi pare rău, asta e, păcat că n-am auzit-o mai de mult, dar în ea am remarcat inegalabila interpretarea celui care a fost maestru Viorel Iefta Botoca. Așa este, just. Eu n-am imprimat cu vioara, vorbesc de returnele Doinelor. Nu am imprimat cu vioara, dar atunci mi-a cășunat mie să-l chem pe Iefta Botoca, Dumnezeu să-l ierte. Și a venit cu cea mai mare dragoste, dar îți mărturisesc că în studio, când am imprimat cu el atunci, am imprimat 3 sau 4 piese cu el am imprimat. Nu am putut să-l stâmpăr din plâns. Sunt convinsă de lucrul acesta. Era un om foarte sensibil și îi plăcea foarte mult Doina. Așa este. Și eu am avut bucuria și onoarea de a cânta alături de domnia sa la întâlnirile noastre bănățene de la Muzeul Satului. Am revăzut-o apoi peste ani pe doamna Botoca, singură, după dispariția marelui artist, și sigur că rămâne, iată, în memoria și în sufletul nostru prin ceea ce a lăsat. Pentru că Dumnezeu ne-a dat acest mare dar să lăsăm o urmă pe pământ, prin tot ceea ce am făcut. Așa este. Iar tu, slavă Domnului, prin aceste cântece, chiar așa mi-ai răscolit sufletul și amintirile și, ce să spun, vreau să mai precizăm că la prima Doină, deasupra de Reșița, a fost un alt mare artist, și anume Remus Bistița. Remus Bistița, da. Un foarte bun taragotist, pe care, din nefericire, nu știu ce s-a întâmplat cu el. Și pe care știu că l-ai adus la ansamblu Ciocârlia. Exact, pentru că rămăsesem cu povestea noastră la cum era Ciocârlia atunci. Da. Deci Ciocârlia atunci era foarte mare și foarte mare disciplină exista în acest ansamblu. Acolo era o mână de fier pe care îl chema Nastovici. Acest Nastovici era un colonel de armată, de securitate, că era a securității acest ansamblu. Eram 240 sau 280 de artiști în acest ansamblu. Nu știu dacă nu exagerez, dar pe aici a bătut. Da, pentru că era orchestră, deci dansatori, soliști. Exact, era o orchestră semisinfonică, era cor imens, orchestră populară. Nu mai vorbesc. Cine dirija în vremea aceea? Pentru că știu că de-a lungul carierei ai colaborat cu mari dirijori. Deci, în perioada aia, acolo dirija, când eu m-am angajat în 1963, dirija tot Dumnezeu să-l ierte, Tudor Pană, și mai era încă un dirijor care era al meu, cu ăla cântam eu, se numea Ion Mărgean.
foarte bun instrumentist și foarte bun armonist. Aceștia erau. Pe urmă a început să vină Victor Predescu. Deci cine nu știe pe Victor Predescu, el a fost dirijorul ansamblului Ciocârlia și al radioului. Al orchestrei radio. Și să mai spun un lucru care o să te facă să râzi. Era singurul om care avea voie să fumeze în instituția radioului. Fuma pe zi câte 4-5 pachete de Carpați. Dar niciodată nu trăgea în piept. Trebuie să te pun să cânți, n-am ce-ți face. Iar, din nou, dragii mei, cântă pentru dumneavoastră Dumitru Constantin. Doamne, nu mă îmbătrâni, ca să mai pot iubi, că mi-e dragă mult lumea, Doamne, ține-mă așa, că dacă am să-mbătrânesc, mândrilii mă ocolesc, mândrilii puicuțelii, Doamne, nu mă îmbătrâni, Dacă văd că încărunțesc, părul-n cap am să-l cănesc, dar ce folos că mi-l cănesc, dacă mult nu mai trăiesc, dar ce folos că mi-l cănesc, dacă mult nu mai trăiesc,
Mândră-i mândrulița, mândra mea din sat, cum nu se găsește alta prin Banat. Mândră-i mândrulița, mândra mea din sat, cum nu se găsește alta prin Banat. Că-i micuțe la stătură, e la, sărăcică și-mi de gură, e la. Și-are mândra părul percenat cu coage, o vă spun că tare, tare mândru-i Hage. Și-are mândra părul percenat cu coage, o vă spun că tare, tare mândru-i Hage. Și cu buze subțirele, la, nu mă mai satur de ele, la. Când o văd că merge sara la fântână, eu atunci ai rup o floare din grădină. Când o văd că merge sara la fântână, eu atunci ai rup o floare din grădină. Și eu așez la ureche, la, să n-aibă lume pereche, la. Și atunci îi iau cănățele din mână și-i ajut să scoată apă din fântână. Și atunci îi iau cănățele din mână și-i ajut să scoată apă din fântână. Că așa-i obicei în sat, la, să-ți plăcească un sărutat, la. Că așa-i obicei în sat, la, să-mi plăcească un sărutat, la. Cora Continental, primul mare producător, certificat de Institutul de Tehnică a Ferestrei din Rosenheim cu marcaj CE, produce cu tehnologie de mare precizie peste 100.000 de ferestre pe an. Cora Continental dezvoltă parteneriate cu dealer montatori și firme de construcții. Experiența și succesul ne recomandă. Vino alături de noi. Cora Continental, livrare rapidă și soft gratis oriunde te afla. Vara trece, hiturile rămân. A apărut Top Super Hits, compilația care adună toate cântecele pe care le-ai ascultat toată vara și le-ai votat în emisiunea cu același nume. Fly Project, Arex și Connector, Cheo, Activ, Accent și mulți alții sunt cap de afiș pe Top Super Hits, un produs Roton distribuit de Sincron. Cat Music prezintă primul best-of oficial Ștefan Bănică Junior. Toate marile hituri sunt adunate pentru prima dată pe un album ce nu trebuie să lipsească din colecția niciunui fan Ștefan Bănică Junior. De la poveste rock and roll până la cum am ajuns să te iubesc. Măi, da. Discul trasează cei mai de succes ani ai artistului. Ștefan Bănică Junior, marile hituri. Disponibil acum în format CD plus DVD la numai 24,99 RON. Am plecat la cătănie ca un om de omenie și lăsai mândră mireasă suspinând lângă fereastră. O lăsai
acasă cu mama, să-i pune pe cap neframa, ca s-o vadă lumea toate, că dacă mai măritate, acasă când am venit, mama ne poartă, mi-a ieșit, cu neframa mândri în mână și n-o vrut nimic să-mi spună. Suspinașile cremamăi, că m-a lăsat mândruța mea. Fecilor și voi fișori, lai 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 la, nu iubiți de două ori, lai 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 la, că iubitul nu-i făcut, lai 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 la, să ce joci cu el prea mult. Lai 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 la. Că se mânie și pleacă, lai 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 la. Altă casă să-și aleagă, lai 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 la, înapoi nu se întoarce, lai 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 la, să-i dai bani, să-i dai de toace, lai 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 la. Nu poți cumpăra, lai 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 la, iubitul și dragostea, lai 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 la, că de bani îi lumea plină, lai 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 la, dar dragostea e la inimă, lai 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 la, pe ea n-o poți cumpăra, lai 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 la, că-și alege ce vrea ea, lai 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 la. Am revenit, dragii mei, sigur că suntem cu toții extrem de emoționați. Iată, am ascultat două piese, adevărate perle din lada de zestre a cântecului bănățean, aduse aici de unul din mari interpreți ai Banatului nostru. M-a uluit și mărturisesc că am ascultat tot pentru prima oară Doina am plecat la cătănie.
și cântecul ritmat, care am recunoscut imediat, că n-ai cum să nu recunoști acel parfum dat de orchestrele noastre din Banat. Exact. Deci este realizat cu orchestra ansamblului Banatul, probabil dirijată de maestru Gelu Stan la vremea aceea, un bun prieten al nostru, al tuturor artiștilor de acolo, care are grijă să nu lipsim din programele de la Radio Timișoara, niciunii dintre noi. Așa este. Îl salutăm pe această cale și îl îmbrățișăm, dar eu am fost de-a dreptul fascinată. Acum, sigur că multe dintre piese le știu de multă vreme, dar iată cele pe care nu le știam, de frumusețea textului, de imaginea poetică pe care ai surprins-o. Deci nu știu de unde sunt textele astea atât de frumoase, deși am o bănuială, pentru că, de pildă, am avut o invitată acum ceva vreme pe Elena Merișoreanu, care ți-a fost colegă la Rapsodia Română. Și am mai avut o invitată și pe Elena Ionescu, care ți-a fost colegă, și mai știu așa de la ele cât te mai îndeletniceai și cu crearea de texte. Chiar și pentru colegi. Iată ce înseamnă să fii generos, să nu te, știu eu, limitezi la a crea pentru tine sau a-ți face doar repertoriu personal. Fiindcă mi-ai dat mură în gură, aș vrea să spun ceva, Valerica. Eu, la viața mea, am strâns peste 400 de texte. Aș vrea să-ți mai spun că sunt un poet sau poet țăran sau țăran poet, cum vrei să o iei. Îmi place să fac texte, toate textele mele eu le-am făcut și aș mai vrea să mai spun un lucru foarte mare pe care nu l-am spus niciodată, și adevărul este că nici acea interprete care a fost Ileana Sărăroiu n-a spus. Cu toate că mi-a fost colegă, eu, de la mine are, dacă doctorul mi-ar spune, și melodia și textul. Deci iată, ai creat și linii melodice, nu numai texte. Exact, dar textul ăla este o poveste de viață. O revelație, ceva divin. Dacă domnul poet Adrian Păunescu l-a admirat, remarcat și l-a admirat, extraordinar. Este cu atât mai mult. Doamna Ileana Sărăroiu, Dumnezeu să o ierte acolo, am spus, mi-a fost colegă, trebuia să spună undeva, dom'le, ăsta e textul. Așa cum iartă-mă, uite, iar aduc vorba, nu că ne este prietena amândurora. Să știi că Elena Merișoreanu a spus într-o emisiune, de fapt a povestit cum s-a născut unul dintre șlagărele ei, este vorba de Sunt fată din Hunedoara. Că erați amândoi în turneu și zice, uite, Dumitru Constantin i-a venit ideea și atunci m-am gândit eu totuși că frumusețea textelor și nu este întâmplătoare. Da, ai dreptate, așa este. Ce lucru extraordinar. Dar uite, să știi că pe mine mă frământă altceva și trebuie să spun lucrul acesta, deși îmi pun iarăși pentru a mia oară această întrebare, retorică firește. Când vom învăța noi românii să ne prețuim legendele atâta timp cât ele se află printre noi? De ce oameni ca Dumitru Constantin nu i-ați văzut, dragi telespectatori, în programele televiziunii naționale? De ce nu-i auziți mai des pe posturile de radio? De ce nu le sunt promovate piesele care sunt adevărate valori ale spiritualității neamului? Este o întrebare la care poate vom răspunde, poate va rămâne fără răspuns, pentru că, din păcate, se promovează tot felul de pseudo-creații, ca să le numesc așa, de pseudo-artă, care n-au niciun fel de mesaj, a căror linii melodice sunt alcătuite din frânturi luate din piesele altora, și este chiar dureros pentru noi că nu știm să ne prețuim valorile. La noi știi cum e? După ce nu mai ești, atunci îți prețuite valorile. Știi, înțeleptul nostru popor a spus o vorbă, zice, după moarte caldă ginere, știi? Exact. N-am înțeles eu multă vreme ce vrea să spună, dar uite, este atâta înțelepciune în filozofia populară, încât toate sunt din viață, toate sunt reale. De ce trebuie ca omul să dispară sau să nu mai fie, ca să nu se poată bucura de munca lui, de creația lui, pentru că un artist are sufletul atât de sensibil, dovadă faptul că, iată, creează atâtea frumuseți. Pe el îl doare poate și cea mai mică aluzie, poate și o excludere, poate și o... Sincer, este dureros și, din păcate, am discutat și înainte de emisiune și în repetate rânduri, cred că noi, bănățenii, nici n-am știut să ne impunem sau n-am vrut.
Hai să spun ceva. Eu dacă aș mai fi odată tânăr, Ce ai face? n-aș mai pleca de la locurile mele nici dacă m-ar tăia cineva bucăți. Sfătuiesc pe toți cântăreții, vorbesc de Banat, Ardeal, să nu vină aci. De ce? Fiindcă nu este, oricât ar cânta, oricât ar fi extraordinar, ar avea un glas extraordinar, nu place. Nu E un este... punct de vedere, dar să știi că mulți artiști mari care au venit din alte zone în București au făcut carieră. Și eu am... Și tu ai făcut eu carieră. am ieșit la pensie de aici. Exact, de la Rapsodia Română. Dar nu mă întreb cum am ieșit, prin ce greutăți. Nu. Dacă eu nu știam să-mi fac textele și nu știam să-mi fac melodiile ca să mă alătur celor din părțile astea de aici, nu reușeam. Hai să ne mai cânți ceva, după care vom reveni, dragii mei. De primăveri le-am avut mândru ca ieri. 20 de primăveri le-am avut mândru ca ieri. Te așteptam seara pe prag, mă, și te sărutam cu drag, mă. Luna se ascundea, eu îți sărutam gura. Când luna se ascundea, eu îți sărutam gura. Tu lăsai furca din brâu, mă, și-mi spuneai că nu-i târziu, mă. De atunci anii ori trecut, iar eu am cam îmbătrânit. De atunci anii ori trecut, iar eu am cam dar de m-ar da barba de brâu, mă, de dragoste tot mă țiu, mă. Și mustea
fața de obraz, mă, de dragoste, nu mă lasă, mă. Azi nuntă mare în sat, mă, ai la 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 la. Doi cineri soră însurat, mă, ai la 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 la. Și atâta lume o chemat, măi, ai la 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 la. Prătătnatul din Banat, măi, ai la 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 la. Toată lumea își petrece, ai la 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 la. Se bea vinul din uieje, ai la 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 la. Joacă nașul cu nănașa, ai la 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 la. Până leasul de cămașa, ai la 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 la. Ma unui necăjit, mă, ai la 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 la. Stă în poartele cremând, mă, ai la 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 la. Că n-o fost și el chemat, măi, ai la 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 la. Că mândruța l-o lăsat, măi, ai la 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 la. Trăiți cinerilor, mă, ai la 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 la. Să aveți în toate spore, mă, ai la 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 la. Ca să faine să nălățați, măi, ai la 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 la. Și copii să le gănați, măi, ai la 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 la. Iar când părul s-o albi, măi, hai la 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 la. Să le gânați nepoții, măi, hai la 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 la. Dragii mei, am ascultat două piese, iată 20 de primăveri. Cine nu știe Doina 20 de primăveri, și am să-ți spun acum un lucru pe care îl știi cu siguranță și dacă nu îl știi, îți va face mare bucurie. N-ai trăit în zadar, în taină, cum zice Bănățanu. De câte ori am fost în America, și acum iartă-mă că mă laud, am fost destul de frecvent, bănățenii de acolo, unii chiar din Banatul sârbesc, plecați de poate 30-40 de ani de acasă, cereau să le cânți Doamne, nu mă îmbătrâni și 20 de primăveri. Așa este. Deci dacă nu știai doinele astea, nu știai nimic. Ba mai mult decât atât. Și în București am avut surpriza să fie oameni care să ceară aceste cântece. Dacă te duci în Maramureș, unde sunt mari amatori de doine, sau în Ardeal, în diferite locuri, dacă nu știi aceste două doine, nu știi nimic din repertoriul bănățean. Și atunci dăm voie să-ți spun că poți fi mândru de lucrul acesta, că piesele tale stau cu cinste alături de, eu știu, piese ca Mă dusei să trec la Olt, sau Mai ții minte, măi, dragă Mărie, sau Mărioară de la Gorj, piese care au intrat deja în patrimoniul național, cultural. Deci, ce pot să spun mai mult decât atât? Încă o dată, a suta, mia oară, mi-s mândră că aparțin Banatului, care a dat asemenea oameni, să nu mă întrerupi. Da.
Știi că Banatul a fost supranumit de marele istoric Nicolae Iorga patria corurilor, pentru că la noi în Banat, la 1840 s-a înființat primul cor la Lugoj. Iată că Banatul are un trecut cultural cum nu se pot lăuda prea mulți. Numai că, iară zic, din păcate, nu știu de ce noi nu ne prea băgăm în seamă sau nu insistăm, nu deranjăm pe nimeni cu ceea ce facem noi. Poate că ar trebui să fim poate mai insistenți, ca să fim mai promovați. Pentru că ți-am spus eu de mult, una din condițiile consacrării este promovarea. Oricât de valoros ar fi un lucru, dacă îl ții undeva ascuns într-o ladă și lumea nu-l vede și nu-l aude, n-are cum să știe de el. Așa este, just. Cu cât este mai mult difuzat un cânt, cu cât este mai mult promovat, cu cât îl vezi de 10 de ori pe un post sau pe mai multe, sau pe toate posturile de televiziune, cu atât el devine șlagăr, chiar dacă poate nu-i valoros. Știi ce mă supără pe mine, Valeria? Mă supără un lucru la această generație nouă care a apărut acum. Asta este subiectul emisiunii viitoare, pentru că e un subiect atât de amplu. Este. Dar poți să spui în două cuvinte. Nu vreau să spun mult. Deci, aceștia nu mai cântă doine. În primul rând, da. Deci, numai Daneana și Daneana, care, da, cum a venit, așa se duce. Așa este, nimic nu rămâne. Ce-i val, cavalul trece. Eu nu țin minte nimic. Din așa tot este. Ce se cântă, eu nu țin minte nimic. Pentru că toate seamănă între ele. Și ar mai vrea să mai spun un lucru. Deci eu am apucat perioada, am fost mic, este adevărat, când tata meu a mers la târg la Cimișoara și a vândut o vacă. Și ne-am dus la taica Luță Ioviță, în Părintele șatră, Taragotului. exact, în șatră, unde a cântat el cu copiii lui. Iar Moșluță Ioviță nu cânta jocuri. În Banat nu au fost jocuri, noi le-am scos. Așa-i. Au fost numai doine, fiindcă țăranul își cânta dorurile și exact, bucuriile și tristețile. Exact. Se urca în coșie Uica Pătru de la mine din sat sau Uica Ion și dădea cu zbișul așa în cal și începea să cânce. O doină. Exact. Îmi pare tare rău că trebuie să ne luăm rămas bun ca să mai poți cânta un cântec. Cei mai frumos pe lume, cred că așa o să încheiem, dragii mei. Acesta a fost Dumitru Constantin, prima oară în studioul Cosmos TV, dar nu și ultima. Ne vom mai întâlni curând cu el. Eu vă dau o întâlnire mâine la ora noastră obișnuită. Această emisiune o puteți revedea tot mâine dimineață la 9:30. Să aveți o seară minunată și cel mai important lucru este să nu uitați că vă iubim. Ce e mai frumos pe lume, ai la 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 la, mândruța cu vorbe bune, ai la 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 la. Ce e mai frumos pe lume, ai la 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 la, mândruța cu vorbe bune, ai la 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 la. Să-ți vorbească cu grai dulce, la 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 la, la mânuță să ce culce, ai la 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 la. Să-ți adoarmă legănând, ai la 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 la, prăguriță sărutând, ai la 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 la. Să-ți adoarmă legănând, ai la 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 la, prăguriță sărutând, ai la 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 la. Tinerețea vine odată, la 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 la, și nu mai vezi viața toată, ai la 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 la. Dragostea e cu folos, ai la la.